Povești pentru copii fericiți. O carte scrisă de Alex Rovira și Francesc Mirales. În această seară vom asculta povestea Doar înțelepții își îndreaptă greșelile. În fiecare zi putem să renaștem și să ne schimbăm în bine. Ca în fiecare sâmbătă, Jorge și grupul lui de prieteni se bucurau din plin de drumețiile pe munte în apropierea orășelului în care locuiau. Dar în ziua aceea grupului i s-a alăturat Max, vărul lui Jorge, despre care se dusese vestea că era cam pădăran. Pe lângă asta, Max avea o atitudine ciudată față de Jorge, la care prietenii țineau foarte mult pentru că era de treabă și întotdeauna dispus să-i ajute pe ceilalți. Max nu putea să suporte afecțiunea pe care i-o arătau membrii găștii lui Jorge. O invidie bolnavă îl îmboldea să-i facă rău, ajungând chiar la glume nesărate. Astfel că pe când se plimbau, Max a vrut să spargă liniștea și totodată capul lui Jorge, aruncând un con mare de pin din vârful unui pin gigantic în care se cățărase, ascunzându-se înainte ca restul găștii să treacă pe acolo. Din fericire, conul de pin nici nu l-a atins pe Jorge, însă acesta s-a speriat zdravă. Prefăcându-se foarte liniștit, Jorge și-a continuat drumul de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat, cu toate că știa prea bine cine aruncase conul și cu ce intenție. Mai mult, l-a șoptit prietenilor lui să facă la fel, să nu se uite în sus și să-l ignore cu desăvârșire pe Max, care îi priva din vârful pinului. Acea atitudine l-a surprins peste măsură pe vărul său, care a aruncat din nou 2 conuri de pin în încercarea de a-i speria pe Jorge și prietenii lui, dar și acestea au ratat ținta. Supărat și frustrat că nu și-a atins meschinul său obiectiv, Max a coborât din copac și s-a întors acasă descumpănit. Pe drumul de întoarcere, cugetând la ce s-a întâmplat, și-a dat seama că acele stupide și periculoase încercări de a atrage atenția au fost ridicole. Se simțea deopotrivă frustrat și rușinat. În fond, nici măcar el nu înțelegea de ce se comporta așa. Și pe măsură ce treceau zilele, cu cât se gândea mai mult la ce făcuse, cu atât rușinea era mai mare. După câteva zile, Jorge și Max s-au întâlnit întâmplător în oraș. Cel dintâi l-a salutat pe vărul lui cu un zâmbet larg și l-a îmbrățișat călduros. Stânjenit, Max nu s-a sfiit să-l întrebe: Jorge, nu ești supărat pe mine? Jorge a surâs blând și a răspuns: Bineînțeles că nu, dragă Vere. De ce nu? Ai avea motive, a continuat Max. Știu că ai văzut ce voiam să fac. Nu pot să mă supăr, a răspuns băiatul cel bun, pentru că noi nu mai suntem cei de atunci. Tu ți-ai schimbat atitudinea din momentul în care ai aruncat conul de pin, iar eu nu mai sunt cel aflat pe drum în clipa când conul a picat lângă mine. Totul e bine între noi. Din ziua aceea, Max nu numai că a învățat valoarea iertării, dar a înțeles și că oricât de mult ar greși un om, se poate schimba oricând dacă privește lumea dintr-o nouă perspectivă. Acum o să reflectăm puțin asupra poveștii pe care tocmai am ascultat-o și vom parcurge împreună secțiunea care se numește Gândește și crește. Oglinzi față în față. Această povestire ne oferă cel puțin 2 lecții. Pe de o parte, bunătatea lui Jorge, care nu ia personal încercarea vărului său Max de a-i face rău. Și pe de alta, părerea de rău a vărului său, care învață o lecție foarte importantă. Să ne purtăm cu ceilalți așa cum ne purtăm cu noi înșine. În realitate, când cineva vrea să-ți facă rău, de fapt simte ură și furie față de sine însuși. Noi, oamenii, suntem oglinzi puse față în față. Nu putem să oferim ceea ce nu avem. Dacă cineva îți arată ură, înseamnă că o poartă în lăuntrul său și o nutrește față de sine, în timp ce o persoană care îți arată iubire, bucurie și generozitate, înseamnă că asta are în lăuntrul său. După părerea noastră, o lecție foarte importantă de învățat din această povestire
este că atunci când cineva îți face rău sau cineva îți face bine, nu îl face față de tine, ci sieși și îl face. Iar tu ești liber să accepti sau să respingi această ofensă ori acest dar. Înțelept este să accepti ceea ce este bun și, desigur, să respingi ceea ce e rău. Dar dacă ne detașăm suficient, putem să le arătăm celor care vor să ne rănească faptul că, acționând în acest mod, își fac rău lor înșiși. Noapte bună, copii!